Băi băieți, astăzi am revenit cu un nou tutorial. Ei bine, astăzi vă arăta cum puteți să vă descărcați jocurile cu premii. Deci dăm pe această aplicație. Scriem aici Brawl. Așa, mai dăm mai jos. Nu. Scriem un joc anume GTA. Păi nu puteți scrie cu bani. Ce-ai făcut, băiat? Are 1.000.000 de descărcări. Avem aici toate recențele oamenilor. Grand Theft Auto Vice City l-am avut. Dar nu puteți pentru că nu aveți chef să băgați bani. Ei bine. Sau GTA Vegas. Bă. Cât mai jucam eu jocul ăsta și acum vreau să le scar cea cu bobiță, că nu merge. Ba, da, mai. Bun. E primul dacă merge. Să zicem că vrem să descărcăm și un GTA San Andreas. Deci nu merge. Doar că GTA San Andreas ar putea să fie Bun, am revenit. S-a întâmplat ceva. Dați pe Google. Scrieți așa. Happy mod. Happy mod, mă, nebunule. După ce a scris Happy mode. Dați pe el. Voi va trebui să scrieți doar Happy mod. Dați oricum de descărcare. Vi s-a descărcat. Apoi dați aici pe Happy mod, dar am descărcat. Aici puteți să băgați cu hack jocuri sau ce vreți voi. Dar nu să ziceți că puteți să zburați sau de știi. Să ai bani nelimitate. Schem. Mamă, stai mă. GTA. Am găsit GTA San Andreas. Dați instalare. Bun, după ce ați făcut-o, după ce ați făcut-o, așteptați până se instalează și cam acesta a fost tutorial. Și da, ne revedem data viitoare cu un nou episod. Hai, salut!